George Orwell, 1984. Continuare. 8. Au reușit. În fine, au reușit. Camera în care au fost invitați este lungă și ușor luminată. Teleecranul murmură încet. Covorul luxos de un albastru închis îți dă impresia că pășești pe catifea. La capătul celălalt al camerei, O'Brien stă la un birou sub o lampă cu abajur verde, cu un tank de hârtii de o parte și de alta. Nu ridică privirile când servitorul îi poftește înăuntru pe Julia și pe Winston. Lui Winston, inima îi bate atât de tare încât nu se crede în stare să articuleze vreo vorbă. Au reușit. În fine au reușit. Este tot ce îi vine în minte. Cu totul nesăbuit din partea lor să vină aici și curată nebunie să vină împreună. Deși este adevărat că au venit fiecare pe alt drum și doar în fața ușii lui O'Brien s-au întâlnit. Dar pentru simplul fapt de a intra într-un asemenea loc îți trebuie nervi tari. Sunt extrem de rare ocaziile în care poți vedea pe dinăuntru locuințele membrilor partidului interior sau chiar să intri în cartierul lor și atât. Întreaga atmosferă a blocului imens, tot luxul ăsta și bogăția din jur, mirosurile neobișnuite de mâncare bună și tutun fin, lifturile silențioase și incredibil de rapide care alunecă în sus și în jos, servitorii în livrele albe care se grăbesc încoace și încolo, totul te intimidează. Deși scopul venirii aici este unul precis, la fiecare pas îl urmărește teama ca nu cumva, de după primul colț să apară vreun soldat din gardă în uniformă neagră, să-i ceară actele și să-i ordone să iasă afară. Oricum, servitorul lui O'Brien i-a primit fără șovoială. Este un tip scund, brunet, în livrea albă, cu o față romboideală lipsită de orice expresie, care poate foarte bine să fie o față de asiatic. Coridorul prin care i-a condus este acoperit cu un covor moale și tapetat în crem, cu lambriuri albe, totul strălucind de curățenie. Și asta este de natură să te intimideze. Winston nu-și amintește să fie văzut vreodată vreun coridor ai cărui pereți să fie altfel decât murdari de la frecarea cu corpurile oamenilor. O'Brien ține în mână o foaie de hârtie pe care o studiază foarte concentrat. Fața lui lată, aplecată în așa fel încât îi se vede linia nasului, este deopotrivă impunătoare și inteligentă. Timp de vreo 20-30 de secunde nu se mișcă deloc. Apoi trage scrie vorbitorul spre el și bolborosește repede un mesaj în jargonul hibrid al ministerelor. Articolul 1,5,7 aprobat, plinește stop, propunere conținut articol 6 dublu plus, stupidă vecină, crimă gândit, anulează stop, neprocedează, constructește, anteprimire, plus de pline, evaluări, echipament deasupra, stop, final mesaj. Abia acum se ridică de pe scaun și vine spre ei de-a lungul covorului moale. Ceva din atmosfera oficială pare să fi dispărut odată cu transmiterea mesajului în nou vorbă, dar O'Brien este mai încruntat ca de obicei, parcă neconvenindu-i că este deranjat din munca pe care o face. Groaza resimțită de Winston până a ajunge aici este acum dublată de o stingherală banală. Dar dacă a făcut o greșeală stupidă, ce dovadă clară are el că O'Brien conspiră în vreun fel împotriva regimului? Nimic, în afară de o anumită sclipire a ochilor și un răspuns echivoc. În rest, numai și numai închipuirile lui bazate pe un vis. Nici măcar nu poate folosi pretextul că a venit să ia dicționarul promis. Pentru că atunci ce rost mai are prezența Juliei? Apropiindu-se de ei, O'Brien trece prin fața teleecranului, se oprește brusc, de parcă i-ar fi venit chiar atunci o idee. Se întoarce spre teleecran și apasă pe un buton din perete. Se aude un pocnet ascuțit. Vocea se stinge. Julia scoate un fel de icnet de mirare abia perceptibil. Deși îngrozit, Winston este totuși mult prea surprins ca să se abțină. "Puteți să-l închideți!" exclamă el. "Da," răspunde sec O'Brien. "Avem acest privilegiu." Acum a ajuns în fața lor. Silueta lui masivă îi domină, iar expresia feței este tot indescifrabilă. Îl așteaptă cu o atitudine severă pe Winston să vorbească, dar despre ce?
Chiar și acum se poate foarte bine să fie pur și simplu un om ocupat, iritat că a fost întrerupt. De când O'Brien a oprit teleecranul, nici el, nici ei doi nu au scos o vorbă. În cameră s-a așternut o liniște mormântală. Secundele trec lungindu-se la infinit. Cu eforturi aproape supraomenești, Winston reușește să susțină în continuare privirea ochi în ochi a lui O'Brien. Deodată fața întunecată a acestuia se schimbă în ceva ce ar putea fi începutul unui zâmbet. Cu gestul lui caracteristic, O'Brien își scoase ochelarii și apoi și-i așeză mai bine pe nas. Cine începe? Dumneata sau eu? Întrebă el. Încep eu, răspunde Winston prompt. Aparatul este închis de apinelea? Da, este închis de tot. Suntem numai noi. Am venit aici pentru că... Dar se oprește dându-și seama pentru prima oară ce motive șubrede au avut de a veni acolo. Și cum de fapt, habar nu are ce fel de ajutor așteaptă din partea lui O'Brien, îi vine greu să spună de ce au venit, își reia însă vorba, conștient că trebuie să spună ceva care să sune și neajutorat și pretențios în același timp. Credem că există un fel de conspirație, un gen de organizație secretă care acționează împotriva partidului și că dumneavoastră faceți parte din ea. Vrem și noi să facem parte din ea și să luptăm alături de ea. Suntem dușmanii partidului. Nu credem în principiile sociengului, suntem criminali în gândire. Întreținem relații amoroase. Vă spun toate astea pentru că vrem să ne punem la dispoziția dumneavoastră. Dacă vreți să vă mai spunem și altceva care să ne incrimineze, sunt gata să o facem. Se oprește și aruncă o privire peste umăr cu sentimentul că s-a deschis ușa. Într-adevăr, servitorul cel mic și galben la față a intrat fără să bată la ușă, aducând pe o tavă o sticlă și câteva pahare. Martin este dintre noi, zice O'Brien impasibil. Adu paharele aici, Martin. Pune-le pe masa rotundă. Sunt destule scaune? Bine. Atunci luați loc și să stăm de vorbă mai comod. Adu-ți și tu un scaun, Martin. Avem de discutat lucruri serioase. 10 minute nu-i nevoie să mai faci pe valetul. Omul cel scund se așează foarte dezvolt, dar totuși cu un aer care tot a purtare de servitor aduce, ca un valet căruia îi se face o favoare. Winston îl urmărește cu coada ochiului. Formidabil. Toată viața, omul ăsta joacă un rol și este frică să se despare fie și o clipă de personajul pe care îl întruchipează. O'Brien apucă sticla de gât și toarnă în pahare un lichid de un roșu aprins. Lui Winston îi se trezesc niște vagi amintiri, ceea ce a văzut de mult pe un perete sau pe un panou, o sticlă mare făcută din lumini electrice, care parcă se mișca în sus și în jos, turnându-și conținutul într-un pahar. Privit de sus, lichidul acesta pare negru, dar în sticlă se vedea că lucește în culoarea rubinului. Are un miros dulce acrișor. Se uită la Julia. A luat paharul și îl miroase de zor, cu o sinceră curiozitate. Vin, se numește, zice O'Brien cu un zâmbet discret. Aș citi prin cărți despre el. Nu se poate să nu fie auzit. Din păcate nu ajunge cine știe cât din el și la partidul exterior. Ridică paharul cu un aer de solemnitate. Cred că s-ar cuveni să începem cu un toast. În sănătatea conducătorului nostru, Emanuel Goldstein. Winston își duce paharul la buze cu o oarecare nerăbdare. A citit în cărți despre vin și l-a văzut în vis, ca și prespapierul de sticlă sau ca poezioarele pe care domnul Charrington și le amintește numai pe jumătate. Vinul ține de un trecut romantic dispărut, de vremurile de aur, cum îi place lui să le spună atunci când meditează în puținele momente de intimitate. Nu știe nici el de ce, dar întotdeauna a crezut că vinul trebuie să aibă un gust foarte dulce, ca gemul de mure, și că te amețește imediat. De fapt, când îl înghite, lichidul cel roșu îl dezamăgește profund. După ani întregi de băut gin, vinul îi se pare chiar grețos. Pune înapoi pe masă paharul golit. Deci, există o persoană numită Goldstein? Întreabă el. Da, există o asemenea persoană și anume trăiește. Unde? Asta nu știu, îi răspunde O'Brien. Dar
Conspirația, organizația, vreau să zic. Ea este reală? Nu este pur și simplu o invenție a poliției gândirii. Nu, este reală. Frăția îi se spune. Nu veți afla niciodată prea multe despre frăție, doar că există și că faceți parte din ea. Dar despre treaba asta o să vă spun mai multe peste câteva minute. Se uită la ceasul de la mână. Nu este indicat nici pentru membrii partidului interior să închidă teleecranul mai mult de jumătate de oră. N-ar fi trebuit să veniți aici amândoi, iar de plecat va trebui să plecați separat. Dumneata, tovarășă, zice el, înclinând cu capul spre Julia, pleci prima. Avem la dispoziție vreo 20 de minute. Sper că înțelegeți că, pentru început, trebuie să vă pun anumite întrebări, în linii mari vorbind, cam ce ați fi gata să faceți. Orice este omenește posibil, se grăbește să-i răspundă Winston. O'Brien se răsucește pe jumătate pe scaun și ajunge cu fața către el. Pe Julia aproape că nu o bagă în seamă, de parcă îi s-ar părea normal ca el, Winston, să vorbească în numele ei. Clipește din ochi ceva mai lung, apoi începe să pună întrebările cu o voce joasă, inexpresivă, așa cum faci ceva de rutină, un fel de catehism, ale cărui răspunsuri, cele mai multe dintre ele le știi dinainte. Sunteți gata să vă dați viața? Da. Sunteți gata să ucideți? Da. Să comiteți sabotaje care ar putea costa viața a sute de oameni nevinovați? Da. Să vă trădați țara unei puteri străine? Da. Sunteți pregătiți să înșelați, să falsificați, să șantajați, să corupeți mintea copiilor, să împărțiți droguri care anihilează voința, să încurajați prostituția, să răspândiți boli venerice, să faceți orice este susceptibil de a demoraliza partidul și de a-i submina puterea? Da. Dacă de pildă s-ar dovedi necesar, dintr-un motiv oarecare, să aruncați acid sulfuric în ochii unui copil, sunteți gata să faceți așa ceva? Da. Sunteți gata să vă schimbați identitatea și să trăiți tot restul vieții, de pildă, servind într-un restaurant sau cărând cu spinarea în port? Da. Sunteți gata, amândoi, să vă despărțiți și să nu vă mai vedeți niciodată? Nu, intervine Julia. Winston are senzația ciudată că trece mult timp până să formuleze un răspuns. În prima clipă îi se pare că și-a pierdut capacitatea de a vorbi. Limba îi se răsucește mută articulând primul sunet al unui răspuns, pe urmă al celuilalt. Și tot așa de mai multe ori, până nu rostește cu voce tare, nu știe nici el pe care l-a formulat de fapt. În cele din urmă spune: nu. E bine că mi-ați spus, zice O'Brien. Noi trebuie să știm totul. După care adăugă, de data asta cu o voce mai expresivă, întorcându-se către Julia. Trebuie să înțelegi un lucru, tovarășă. Chiar dacă prietenul dumitale rămâne în viață, s-ar putea să devină o cu totul altă persoană. S-ar putea să fim obligați de a-i da o identitate complet nouă. Fața, mișcările, forma mâinilor, culoarea părului, până și vocea ar ajunge diferite față de ce știi dumneata. Și chiar și dumneata ai putea deveni altcineva. Avem chirurgi care pot schimba un om de nu-l mai recunoști. Uneori se dovedește necesar. Uneori ajungem chiar să amputăm câte o mână sau un picior. Winston nu se poate abține să arunce o privire, mai mult cu coada ochiului, către fața mongoloidă a lui Martin, servitorul. Nu vede însă nicio cicatrice. Julia parcă a mai pălit cu o nuanță, arătându-și și mai clar pistruii, dar îl înfruntă pe O'Brien plină de curaj. Morfolește ceva din buze a asentiment. Bun, atunci asta le-am aranjat, conchide O'Brien. Pe masă se află o tabacheră de argint. O'Brien o împinge către ei cu un aer oarecum absent. Își ia și el o țigară, pe urmă se ridică și începe să măsoare camera în sus și în jos cu pași mici, ca și cum i-ar veni mai ușor să mediteze în picioare. Ce țigări minunate! Minunate și bine legate, cu hârtia mătăsoasă, cum Winston n-a mai fumat până acum. O'Brien se uită din nou la ceasul de la mână. Ar fi bine să te întorci la tine în oficiu, Martin, zice el. Un sfert de oră îi dau drumul la loc. Uită-te bine la acești tovarăși înainte de a pleca. Tu s-ar putea să-i mai vezi, eu poate nu.
La fel ca atunci când au intrat pe ușă, ochii negri ai omulețului se plimbă pe fețele lor. Nu este nicio urmă de privire prietenească în felul cum se uită la ei. Le memorează trăsăturile, fără ca asta să-i trezească nici cel mai mic interes sau, cel puțin, așa pare. Poate că un obraz sintetic nu are capacitatea de a-și schimba impresia, îi trece prin cap lui Winston. Apoi, fără să scoată o vorbă sau să salute pe careva dintre ei, Martin iese, închizând ușa delicată în urma lui. O'Brien se plimbă de colo-colo cu o mână în buzunarul salopetei negre, cu cealaltă ținând țigara. Sper că ați înțeles, le explică el, că veți lupta în umbră. Întotdeauna veți fi în umbră. Veți primi ordine și le veți îndeplini fără să știți de ce. Peste câtva timp vă voi trimite o carte din care veți putea afla adevărata fața societății în care trăim și strategia prin care o vom distruge. După ce veți citi cartea, numai atunci veți fi membri de drept ai frăției. Dar ce se află între scopurile generale pentru care luptăm și necesitatea imediată a fiecărui moment nu veți ști niciodată. Vă spun că frăția există, dar nu știu să vă spun dacă are 100 de membri sau 100 de milioane. Din câte veți ști voi, nu veți putea niciodată spune dacă are măcar 10 membri. Veți avea 3-4 oameni de legătură care se vor schimba pe măsură ce dispar. Fiindcă eu sunt primul vostru om de legătură, rămân deocamdată eu. Când veți primi ordine, să știți că vin de la mine. Dacă se va dovedi necesar să vă comunicăm ceva, vom lua legătura prin Martin. Când veți fi prinși, în cele din urmă veți mărturisi. Asta e inevitabil. Nu veți avea cum să trădați mai mult de o mână de oameni și aceea dispensabil. Probabil că nici măcar pe mine nu mă veți trăda. În ora respectivă poate că voi fi mort sau poate voi fi deja altă persoană, cu alt chip. Spunând toate astea, se plimbă în continuu de colo-colo pe covorul moale, în ciuda trupului său mătăhălos, are mișcări de o grație ieșită din comun, care se vede până și în gesturile banale, când își vâră mâna în buzunar sau când își aprinde o țigară. Poate chiar mai mult decât forță, îți dă o senzație de încredere și înțelegere, dublată de ironie. Oricât de serios ar vorbi, nu are nimic din îndârjirea aceea obsesivă proprie unui fanatic. Vorbește despre omoruri și sinucideri, despre boli venerice, despre membre amputate și fețe modificate, dar vorbește cu un anume aer de persiflare, cu o voce care parcă spune: este inevitabil, iată ce suntem obligați să facem. Fără doar și poate. Dar când viața va merita din nou să fie trăită, nu vom mai face aceste lucruri. Un val de admirație, aproape de adorație, se rostogolește dinspre Winston spre O'Brien. Pentru o clipă, chipul încruntat al lui Goldstein plălește în mintea lui. Când te uiți la umerii lați a lui O'Brien, la fața lui cu pomeții obrajilor deșiți, atât de urât și totuși atât de manierat, nu-ți vine a crede că ar putea fi înfrânt vreodată. Nu există strategie căreia să nu-i facă față, nici primejdie pe care să nu prevadă. Până și Julia pare impresionată de el. Și-a lăsat țigara să se stingă singură și l-ascultă cu atenție. O'Brien își reia perurația. Ați auzit probabil vorbindu-se despre existența frăției. Mai mult ca sigur că v-ați format o imagine personală despre ea. V-ați închipuit probabil o imensă rețea de complotiști care se întâlnesc pe ascuns în beciuri, scrijelesc mesaje pe pereți și se recunosc unul pe altul după câte o vorbă codificată sau vreun semn anume făcut cu mâna. Nici vorbă de așa ceva. Membrii frăției nu se pot recunoaște între ei și niciun membru nu cunoaște decât o mână de alți membri. Nici măcar Goldstein, presupunând că ar încăpea pe mâinile poliției gândirii, nu le-ar putea furniza o listă completă a membrilor și nici vreo informație care să-i conducă spre completarea listei. Asta pentru că nici nu există o asemenea listă. Frăția nu poate fi anihilată pentru că nu este o organizație în sensul tradițional al termenului. Ea nu are nicio bază de susținere, numai o idee și anume o idee indestructibilă. Nu veți avea niciodată un alt punct de sprijin afară de acea idee. Nu veți avea parte de tovarăși sau de încurajări. Când veți fi prinși, fiindcă până la urmă veți fi prinși, nu veți căpăta niciun fel de ajutor. Noi nu ne ajutăm niciodată membrii. În cel mai bun caz, dacă se ivește necesitatea stringentă de a reduce pe cineva la tăcere, putem găsi o metodă oarecare de a introduce pe ascuns o lamă de rasă în celula cutărui prizonier. Va trebui să vă obișnuiți să trăiți fără niciun rezultat și fără speranță.
Veți fi active vreme, pe urmă veți fi prinși, veți mărturisi și în final veți muri. Acestea sunt toate rezultatele de care veți avea parte. Este practic imposibil ca vreo schimbare notabilă să aibă loc în epoca în care trăim. Noi suntem cei morți. Singura noastră viață normală se află în viitor. Vom lua și noi parte la ea, deși pe atunci nu vor mai exista din noi decât cel mult o mână de țărână și câteva așchi de os. Dar cât de îndepărtat este acel viitor, nu avem cum ști. S-ar putea să vină abia peste 1000 de ani. În momentul de față, tot ce se poate face este să încerci să extinzi, încetul cu încetul, aria de gândire normală. În grup nu se poate acționa. Atâta tot putem face. Să ne răspândim cunoștințele în afară, de la individ la individ și de la generație la generație. În fața poliției gândirii nu avem ce face altceva. Se oprește și se uită pentru a 3-a oară la ceasul de la mână, lung, de parcă și-ar face niște socoteli în minte. Mai este puțin și trebuie să pleci, tovarășă, adăugă el întorcându-se către Julia. Dar până atunci să vedem ce facem cu jumătatea asta de sticlă. Umple el însuși paharele și îl ridică pe al lui ținându-l de picior. De data asta, pentru ce beau? Întrebă cu același aer ironic. Pentru prostirea poliției gândirii? Pentru moartea fratelui cel mare? Pentru omenire? Pentru viitor? Pentru trecut, intervine Winston. Într-adevăr, recunoaște O'Brien gânditor. Trecutul este cel mai important. Își dau toți 3 paharele peste cap și imediat după aceea Julia se ridică să plece. O'Brien ia o cutiuță de pe un screen și dă o pastilă albă, plată, rugând-o să-și o pună sub limbă. Este foarte important să nu plece de acolo mirosind a vin. Însoțitorii de la lifturi sunt foarte perspicace. După ce închide ușa, în urma ei, O'Brien parcă a și uitat că Julia a fost de față. Mai face un pas 2 prin cameră, apoi se oprește. Trebuie să ne punem de acord asupra câtorva amănunte, zice el. Bănuiesc că aveți o ascunzătoare, ceva de felul ăsta. Winston îi povestește despre camera de deasupra magazinului domnului Charrington. Da, bine, pentru moment e bună. Mai târziu o să vă găsim noi altceva. Este esențial să-ți schimbi ascunzătoarea de multe ori. Între timp însă îți voi trimite cartea. Uite, până și O'Brien pronunță acest cuvânt de parcă ar fi subliniat, observă Winston. Cartea lui Goldstein, adică și anume cât de curând posibil. S-ar putea să dureze câteva zile până reușesc să capăt un exemplar. Îți dai și dumneata seama că nu există cine știe câte. Poliția gândirii le vânează și le distruge cam în același ritm în care reușim noi să le tipărim. Dar nu are importanță. Cartea este indestructibilă. Chiar dacă ar dispărea și ultimul exemplar, tot am fi în stare să o reconstituim, aproape cuvânt cu cuvânt. Când mergi la slujbă, ai cumva vreo servietă ceva? Se interesează el. Da, de obicei da. Și cum arată? E o servietă neagră cu 2 toarte, foarte uzată. Neagră, 2 toarte, foarte uzată. Bun. Într-o zi din astea, într-un viitor apropiat, nu-ți pot spune exact ziua, unul dintre mesajele pe care le vei primi ca lucrări va avea un cuvânt greșit bătut la mașină și dumneata vei cere o confirmare. În ziua următoare vei merge la lucru fără servietă. Iar cândva în timpul zilei, pe stradă, cineva te va atinge pe braț și îți va spune, v-a căzut servieta. Cea pe care ți-o va da va avea înăuntru un exemplar din cartea lui Goldstein. Dă înapoi în cel mult 2 săptămâni. Urmează o clipă de tăcere, apoi O'Brien continuă. Ne vom mai întâlni. Dacă ne mai întâlnim. Winston ridică ochii spre el și uitându-se țintă în ochii lui întrebă pe un ton ezitant. În locul unde nu există întuneric? O'Brien încuvințează din cap, fără să pară deloc surprins. În locul în care nu există întuneric. Da, răspunde el, ca și cum ar fi dibuit pe loc aluzia. Până atunci însă, vrei să-mi spui ceva înainte de a pleca? Să-mi transmiți ceva, să mă întrebi ceva? Winston se gândește. Parcă nu-i vine în minte nicio întrebare esențială pe care să-i o pună. Iar să proclame generalități fărăitoare nu are niciun chef. Prin fața ochilor îi se perindă nu ceva legat direct de O'Brien sau de frăție, ci un fel de tablou compozit cu dormitorul întunecat unde a văzut-o pe mama lui pentru ultima oară,
cu cămăruța de deasupra magazinului domnului Charrington, cu prespapierul de sticlă și gravura de oțel înrămată în lemn de trandafir, întrebă aproape la nimereală. Ați auzit vreodată din întâmplare o poezioară veche care începea așa: portocale și lămâi, zici un clopot las în Clement? O'Brien încuvință din nou din cap și completă strofa cu un fel de politețe gravă. Portocale și lămâi, zici un clopot la St. Clement, ai să-mi dai 3 gologani, zice altul la St. Martin, când mi dai, zic, când mi dai, zice al 3-lea la justiție, când o avea, răsună turnul de la Shoreditch. Știați ultimul vers, exclamă Winston, nevenindu-i să creadă. Da, știam ultimul vers, zice O'Brien. Acum însă îmi pare rău, dar e timpul să te duci. Stai, așteaptă să-ți dau o pastilă dintre astea. Winston se ridică de pe scaun. O'Brien îi întinde mâna și o strânge atât de tare de parcă ar vrea să-i zdrobească oasele palmei. Winston se oprește la ușă și întoarce capul, dar O'Brien a și început să uite de existența lui. Îl așteaptă să iasă, cu un deget pe butonul care controlează teleecranul. Stă cu spatele la biroul de lucru pe care se află lampa cu abajur verde și scrie vorbitorul. Pe jos sunt coșuri de sârmă pline ochi cu hârtii. Incidentul s-a terminat. În mai puțin de 30 de secunde, O'Brien se va întoarce la acele treburi importante consacrate partidului, de la care a fost întrerupt. 9. Se simte gelatinos de oboseală. Da, gelatinos este un termen foarte potrivit care îi vine în minte spontan. Îi se pare că trupul lui a căpătat nu numai consistența, dar și transparența jeleului. Are sentimentul că, dacă ar ridica mâna, ar putea vedea lumina prin ea. Tot sângele și toată limfa i le-a stors din vene volumul imens de muncă din ultimele zile, lăsând în urmă numai o structură șubredă de nervi și oase acoperite cu piele. Toate senzațiile le percepe exacerbat. Salopeta îi jupoaie umerii, trotuarul îi gâdilă tălpile, până și efortul de a strânge și a desface palma îi face încheietura să pocnească. A lucrat 90 de ore și mai bine de 5 zile, ca de altfel toată lumea din minister. Acum s-a terminat și nu mai are literalmente nimic de făcut, niciun fel de muncă pentru partid, până mâine dimineață. Poate petrece 6 ore în camera domnului Charrington și alte 9 în patul lui de acasă, în lumina soarelui blând de după amiază. Se îndreptă încet pe o stradă prăfuită către magazinul de vechituri. Cu un ochi se uită mereu după patrule, dar este convins, nu știe nici el de ce, când după amiaza asta nu îl paște nicio primejdie să-și bage cineva nasul în treburile lui. Care după el o servietă grea care îl bușește peste genunchi la fiecare pas, dându-i furnicături pe toată pielea piciorului. În servietă are cartea și, deși se află în posesia ei, de când? Uite, da, de 6 zile. N-a deschis-o încă și nici măcar nu s-a uitat la ea. Într-a 6-a zi a săptămânii de ură, după toate demonstrațiile, discursurile, zbieretele, cântecele, lozincile, afișele, filmele, figurinele de ceară, după tamtamul tobelor și tatataurile trompetelor, după tropăierile picioarelor în marș, zuruitul șenilelor de tancuri, huruitul avioanelor în formație strânsă, bubuitul turnurilor, după 6 zile pline de asemenea lucruri, când orgasmul general vibra la intensitate maximă și când ura tuturor față de Eurasia se încinsese până la o asemenea stare delirantă încât, dacă mulțimea ar fi pus mâna pe cei 2000 de criminali de război eurasieni care urmau să fie spânzurați în public în ultima zi a manifestărilor, i-ar fi sfâșiat, mai mult ca sigur, în bucăți. Exact în momentul acela s-a făcut cunoscut că, de fapt, Oceania nu se află în război cu Eurasia. Oceania se află în război cu Est-Asia. Eurasia era aliată. Bineînțeles, nimeni nu a recunoscut că ar fi avut loc vreo schimbare. S-a anunțat pur și simplu, brusc și peste tot, în același timp, că Est-Asia este dușmanul și nu Eurasia. El, Winston, tocmai lua parte la o demonstrație într-una dintre piețele centrale ale Londrei, când a avut loc evenimentul. Era seară, iar fețele albe ca de ceară și lozincile roșii se vedeau lugubre la lumina reflectoarelor. Piața gemea de mai multe mii de oameni, printre care un detașament de vreo 1000 de elevi îmbrăcați în uniforme de spioni. De pe un podium drapat în roșu, perora către mulțime un orator al partidului interior, scund și uscat,
cu brațele disproporționat de lungi și cu o țeastă mare și cheală, pe care degeaba se străduiau să o acopere câteva șuvițe slimase, răzlețe. Individul cu față mică de șoarece, contorsionată de ură, ținea gâtul microfonului cu o mână, iar cu cealaltă, o palmă enormă la capătul unui braț osos, spinteca amenințător aerul de deasupra capului. Vocea care bubuia metalic din cauza amplificatoarelor revărsa un catalog interminabil de atrocități, masacre, deportări, jafuri, violuri, torturări de prizonieri, bombardări de civili, propagandă mincinoasă, agresiuni nedrepte și tratate încălcate. Era practic imposibil să-l asculți fără să ajungi mai întâi să-l crezi și apoi să turbezi la rândul tău. La fiecare câteva vorbe, furia mulțimii dădea pe din afară și vocea vorbitorului se înneca într-un urlet sălbatic, animalic, care izbucnea necontrolat din mii de piepturi. Zbiarătele cele mai puțin omenești le scoteau elevii. Discursul începuse deja de 20 de minute când deodată un curier a urcat grăbit pe podium și a strecurat un petec de hârtie în mâna vorbitorului. Acesta l-a desfăcut și l-a citit fără să se oprească din vorbit. Nu s-a schimbat nimic, nici în vocea, nici în felul lui de a vorbi, nici în ceea ce spunea, doar că brusc, numele erau altele. Fără nicio explicație, un val de înțelegere și-a croit drumul prin mulțime. Oceania se afla în război cu Estasia. În clipa următoare, toată piața aceea de oameni a resimțit un șoc teribil. Lozincile și afișele cu care era împodobită piața erau toate greșite. Peste jumătate din ele nu reprezentau figurile corecte. Sabotaj. Oamenii lui Goldstein erau la mijloc. A urmat un intermezzo de exaltare în care afișele au fost mulse de pe pereți, iar lozincile rupte și călcate în picioare. Spionii au săvârșit adevărate minuni prin proptitudinea cu care au escaladat acoperișurile pentru a sfâșia fanioanele atârnate de coșuri. Dar după numai 2-3 minute totul a revenit la normal. Oratorul era tot cu gâtul microfonului în mână, cu umerii aplecați înainte, iar cu mâna liberă spinteca aerul. Nici măcar o clipă nu s-a oprit. După încă un minut, din mulțime izbucneau din nou țipete animalice de furie. Ura a continuat exact ca mai înainte, numai că ținta se schimbase între timp. Ceea ce îl impresionează pe Winston și acum, când își rememorează situația, este faptul că vorbitorul s-a comutat de la un rând la altul în mijlocul propoziției, nu numai fără nicio pauză, dar chiar și fără să-și modifice câtuși de puțin sintaxa. La vremea respectivă însă avea alte lucruri pe cap. Exact în timpul dezordinii produse la smulgerea afișelor, un bărbat a cărui față n-a putut-o vedea l-a bătut pe umeri de la spate și i-a spus: "Scuzați-mă, vă rog, v-a scăpat servieta pe jos." A luat servieta automat fără să scoată o vorbă. Știa că urmau să treacă zile întregi până să aibă el ocazia să o deschidă, servieta aceea. În momentul în care manifestația s-a sfârșit, Winston a luat-o de dreptul către Ministerul Adevărului, deși era aproape ora 23. Întregul personal al ministerului a procedat la fel. Ordinele ca toată lumea să se prezinte neîntârziat la posturi, care se transmiteau deja pe teleecrane, nu mai erau necesare. Oceania se afla dintotdeauna în război cu Estasia. O mare parte din literatura politică a ultimilor 5 ani devenise brusc cu totul nefondată. Rapoarte și documente de tot felul, ziare, cărți, broșuri, filme, înregistrări, fotografii, toate trebuiau corectate cu viteza fulgerului. Deși ca întotdeauna nu s-a dat nici o asemenea dispoziție, toată lumea știa că șefii secției intenționau ca în cel mult o săptămână nicio referire la războiul cu Eurasia sau la alianța cu Estasia să nu mai existe nicăieri. Volumul de muncă avea să fie copleșitor, cu atât mai mult cu cât presupunea anumite procese cărora nu li se putea spune pe nume. Toată lumea de la secția documente a lucrat câte 18 ore din 24, cu câte 2 pauze de câte 3 ore pentru somn. S-au adus de la subsoluri saltele și au fost instalate peste tot pe coridoare. Pentru mese, personalul de la cantină aducea tot timpul cărucioare pline cu sandvișuri și cafea Victoria. De fiecare dată când se ridica de pe scaun, pentru cele 3 ore de somn, Winston se străduia să-și lase biroul curat și de fiecare dată când se târa înapoi la lucru, abia putând să-și mai țină ochii deschiși decât îl dureau, găsea alt val de suluri de hârtie care acopereau biroul ca o avalanșă,
îngropând scrie vorbitorul și revărsându-se și pe jos, așa încât prima lui grijă era întotdeauna de a le așeza cât de cât ordonat pentru a-și face loc să lucreze. Cel mai prost era însă că munca era departe de a fi mecanică. De multe ori ajungea să înlocuiască un nume cu altul. În schimb, rapoartele detaliate ale tuturor evenimentelor îi solicitau atenția și imaginația. Până și simplul fapt de a muta războiul dintr-o parte a lumii în alta cerea solide cunoștințe de geografie. După 3 zile, ochii îl dureau insuportabil de tare, iar ochelarii trebuia să-și șteargă la fiecare câteva minute. Era ca un fel de efort fizic epuizant, pe care ar fi avut dreptul să-l refuze, dar cu care simțea și el, ca de altfel toți colegii lui, o nerăbdare nevrotică de a se lupta. Din câte avea timp să-și mai aducă aminte, nu faptul că fiecare cuvânt pe care îl șoptea în scrie vorbitor sau pe care îl scria cu creionul chimic era o minciună voită, îl deranja. La fel, cu toți ceilalți din secție, dorea și el din tot sufletul ca falsificarea să fie perfectă. În dimineața celei de-a 6-a zile, avalanșa de suluri s-a rărit. Timp de jumătate de oră din tubul pneumatic nu a mai ieșit nimic, pe urmă încă un sul și gata. Cam în același timp, volumul de muncă slăbea peste tot. Secția a fost străbătută de un oftat prelung și, dacă se poate spune așa, secret. Săvârșiseră cu toți acolo o faptă măreață despre care însă nimeni nu putea sufla o vorbă. Nimeni n-ar fi putut dovedi, pe de altă parte, pe bază de documente, că avusese loc vreodată vreun război cu Eurasia. La orele 12 s-a anunțat deodată, pe neașteptate, că toți lucrătorii ministerului erau liberi până a doua zi dimineață. Winston s-a dus acasă, călând încă după el servieta în care se găsea cartea și pe care o ținuse între picioare cât timp lucra și sub saltea cât timp dormea. S-a bărbirit și a fost la un pas de a pica de somn direct în cadă, deși apa abia dacă era cât de cât dezmorțită. Cu un fel de pocnituri voluptoase în toate încheieturile, urcă repede scările deasupra magazinului domnului Charrington. Este obosit, dar nu-i mai este somn. Deschide fereastra, aprinde soba murdară de gaz și pune apă la fiert într-o cratiță pentru cafea. Julia trebuie să sosească dintr-o clipă într-alta. Până atunci are cartea. Se așeză comod pe fotoliul uzat și desface servieta. Scoate din ea un volum greu, negru, legat grosolan, fără autor și titlu pe copertă. Tiparul arăta și el destul de neregulat. Paginile sunt roase pe la colțuri și se desprind cu ușurință, ca și cum ar fi trecut prin multe mâini. Pe pagina de titlu scrie: Teorie și practică în colectivismul oligarhic, de Emanuel Goldstein. Winston începe să citească. Capitolul 1. Ignoranța este putere. De-a lungul întregii istorii și poate chiar de la sfârșitul neoliticului, în lume au existat 3 categorii de oameni: cei de sus, cei de mijloc și cei de jos. Aceste grupuri au fost subîmpărțite în multe feluri, cu cele mai diverse denumiri, iar numărul de indivizi din fiecare grup, ca și atitudinea unora față de ceilalți, au fost diferite de la epocă la epocă. Dar structura societății nu s-a modificat în esență niciodată. Chiar și atunci când au avut loc răsturnări de proporții sau schimbări aparent iremediabile, schema dinainte s-a reinstaurat ca un giroscop care se întoarce de la sine în poziția de echilibru, oricât de mult ar fi deplasat dintr-o parte în cealaltă. Idealurile celor 3 categorii sunt cu totul incompatibile între ele. Winston se oprește din citit, realizând brusc tocmai acest lucru. Uite, citește, se simte bine și nu-l pândește nicio primejdie. Este singur, fără teleecran și fără nicio ureche care să asculte pe gaura cheii. Nu are reflexul nervos de a se uita mereu peste umăr și de a-și acoperi pagina cu mâna. Simte pe obraz adierea blândă a verii. De undeva, de departe de tot, ajunge până la el ecoul stins al strigătelor unor copii. În cameră însă nu se aude nimic altceva decât ticăitul pendulei. Se înfundă mai bine în fotoliu și își ridică picioarele pe grătarul de la cămin. Este o minune pentru el. Este ideea pe care și-o face el despre nemurire. La un moment dat, așa cum faci de obicei cu o carte despre care știi că ai să o citești de la cap la coadă și de la coadă la cap, o deschide în altă parte și nimerește la capitolul 3, unde se apucă să citească. Capitolul 3. Războiul este pace.
Împărțirea lumii în cele trei mari superputeri a putut fi și a fost, într-adevăr, prevăzută încă prima jumătate a secolului 20. Odată cu înghițirea Europei de către Rusia și a Imperiului Britanic de către Statele Unite ale Americii, au luat ființă două dintre cele trei puteri existente, Eurasia și respectiv Oceania. Cea de-a treia, Est-Asia, s-a cristalizat ca unitate distinctă abia după un alt deceniu de lupte confuze. Frontierele dintre cele trei superputeri sunt pe alocuri arbitrare, iar în alte părți oscilează în funcție de soarta războiului, dar în general urmează liniile geografice. Eurasia cuprinde întreaga parte de nord a masei continentale eurasiatice, din Portugalia până la strâmtoarea Bering. Oceania cuprinde cele două Americi, arhipelagurile din Oceanul Atlantic, inclusiv insulele britanice, Australasia, precum și sudul Africii. Est-Asia fiind ceva mai mică decât celelalte două și cu o frontieră occidentală mai puțin clară, cuprinde China și țările de la sud de ea, arhipelagul japonez și o porțiune mare, dar variabilă, din Manciuria, Mongolia și Tibet. Într-o combinație sau alta, cele trei superputeri se află în permanență în stare de război de peste 25 de ani. Cu toate acestea, războiul nu mai este o luptă disperată și anihilată așa cum era în primele decenii ale secolului 20. Este un conflict cu scopuri limitate între niște combatanți care nu se pot distruge unul pe altul, care nu au niciun motiv material ca să se lupte și între care nu există nicio diferență ideologică esențială. Ceea ce nu înseamnă că modul în care este purtat războiul sau atitudinea predominantă în legătură cu el au devenit mai puțin sângeroase sau mai cavalerești. Dimpotrivă, isteria războinică este generală și neîntreruptă în toate cele trei state, iar acte ca violul, jaful, masacrarea copiilor, reducerea de populații întregi la condiția de sclavi și represaliile împotriva prizonierilor, mergând până la a-i fierbe sau îngropa de vii, sunt considerate firești și chiar meritorii atunci când sunt săvârșite de propria tabără și nu de inamic. Dar fizic vorbind, războiul nu antrenează decât un număr foarte restrâns de oameni, mai ales specialiști de înaltă clasă, și produce relativ puține pierderi de orice fel. Lupta, presupunând că se dă vreo luptă, are loc pe acele frontiere vagi, ale căror linii omul simplu le poate cel mult bănui, sau în jurul fortărețelor plutitoare, care păzesc pozițiile strategice pe întinsul mărilor, în centrele de civilizație. Însă războiul nu înseamnă altceva decât o continuă criză de bunuri de larg consum și, din când în când, explozia câte unei rachete care poate lăsa în urma ei cel mult câteva zeci de morți. De fapt, esența războiului este cea care s-a schimbat. Mai exact spus, motivele pentru care se duce războiul s-au schimbat, ca ordinea importanței. Motive care existau deja, într-o mică măsură, în războaiele extinse din prima parte a secolului 20, au devenit acum dominante și sunt recunoscute și formulate în mod conștient. Cine vrea să înțeleagă esența războiului actual, pentru că, în ciuda regrupărilor care au loc la câțiva ani odată, este mereu același, unic război, trebuie să-și dea seama, în primul rând, că războiul de acum nu are cum fi hotărâtor. Niciuna dintre cele trei superputeri nu ar putea fi definitiv cucerită, nici măcar de cele două împreună. Sunt mult prea echilibrate ca forță, iar obstacolele naturale care le protejează pe fiecare sunt efectiv descurajante. Eurasia este apărată de suprafețele ei parcă nesfârșite, Oceania de apele Atlanticului și Pacificului, iar Est-Asia de numărul imens de locuitori pe care îi are și de sârguința acestora. În al doilea rând, din punct de vedere material, nu mai are pentru ce să lupte. Odată cu instaurarea unor economii închise, autarhice, în care producția și consumul se reglează reciproc, bătălia pentru piețe de desfacere, care era una dintre principalele cauze ale războaielor anterioare, a luat sfârșit, iar concurența în legătură cu materiile prime nu mai este o problemă de viață și de moarte. Oricum, fiecare superputere este atât de întinsă încât poate obține aproape toate materiile prime din resurse strict interne. Atâta cât mai are o rațiune economică directă, războiul se poartă pentru forța de muncă, între frontierele superputerilor și niciodată definitiv în posesia vreuneia dintre ele se află o zonă
aproape dreptunghiulară, având colțurile la Tanger, Brazzaville, Darwin și Hong Kong, unde trăiește aproximativ o cincime din populația globului. Pentru capturarea acestor regiuni dens populate și a Polului Nord se luptă cele 3 state fără întrerupere. De fapt, niciunul dintre ele nu controlează vreodată întreaga suprafață disputată. Unele regiuni trec în continuu dintr-o parte într-alta, iar nesfârșitele schimbări de aliniere sunt dictate de posibilitatea de a cuceri cu tare sau cu tare porțiune printr-o bruscă trădare. Toate teritoriile disputate conțin minereuri valoroase, iar unele dintre ele sunt surse de produse vegetale importante, cum ar fi cauciucul, care în zonele cu o climă mai rece nu poate fi obținut decât pe cale sintetică, prin metode relativ costisitoare. Dar mai presus de orice, toate sunt rezerve nesecate de forță de muncă ieftină. Puterea care controlează Africa ecuatorială, țările din Orientul Mijlociu, sudul Indiei sau arhipelagul indonezian, dispune în același timp de viețile a 10 sau sute de milioane de muncitori prost plătiți care trag din greu. Locuitorii acestor regiuni, reduși mai mult sau mai puțin pe față la condiția de sclavi, trec fără întrerupere de la cuceritor la cuceritor, fiind consumați ca o materie primă, ca petrolul sau cărbunele, în competiția celor 3 puteri de a produce și mai multe arme, de a cuceri și mai mult teritoriu, de a stăpâni și mai multă forță de muncă, de a produce și mai multe arme, de a cuceri și mai mult teritoriu și tot așa la nesfârșit. Este de remarcat totuși faptul că luptele în sine nu trec niciodată dincolo de marginile regiunilor disputate. Frontiera Eurasiei oscilează între bazinul fluviului Congo și țărmul de nord a Mediteranei. Insulele din Oceanul Indian și din Pacific sunt tot timpul cucerite și recucerite de Oceania și Estasia. În Mongolia, linia care desparte Eurasia de Estasia nu este niciodată fixă. În jurul polului, toate cele 3 puteri ridică pretenții la niște enorme teritorii care de fapt sunt în mare măsură nelocuite și neexplorate, dar echilibrul de forțe rămâne tot timpul relativ constant, iar teritoriul care constituie corpul fiecăreia dintre puteri rămâne întotdeauna neviolat. Mai mult decât atât, forța de muncă a popoarelor din jurul ecuatorului nu este în realitate vitală pentru economia mondială. Acești oameni nu adaugă nimic avuției globale a omenirii, din moment ce întregul produs al muncilor este consumat pentru ducerea războiului, iar scopul fiecărui război este acela de a ajunge într-o situație favorabilă pentru a declanșa un nou război. Forța de muncă a populațiilor înrobite permite accelerarea tempoului stării neîntrerupte de conflict. Dar chiar dacă aceste populații nu ar exista, structura societății mondiale și procesul prin care aceasta se menține nu ar fi esențialmente diferite. Principalul scop al războiului modern, conform principiilor dublu gânditului, acest scop este și, în același timp, nu este recunoscut de capetele conducătoare ale partidului interior. Este acela de a consuma produsul mașinii fără a ridica nivelul general de trai. Încă de la sfârșitul secolului al XIX-lea, printre problemele latente în societatea industrializată a fost aceea de a găsi ceva de făcut cu surplusul de bunuri de larg consum. În prezent, când puțini oameni au ce mânca în cantități suficiente, această problemă desigur nu este urgentă și nu ar fi devenit urgentă nici dacă nu ar fi existat un proces artificial de distrugere. Lumea de astăzi este o lume despuiată, înfometată, ruinată, chiar și față de cea de dinainte de 1914 și cu atât mai mult față de viitorul utopic pe care îl prefigurau oamenii acelor timpuri. La începutul secolului 20, imaginea unei societăți a viitorului incredibil de bogată, de tihnită, de ordonată și de eficientă, o lume antiseptică strălucind a sticlă, oțel și beton armat, alb ca laptele, făcea parte din conștiința aproape a fiecărui individ alfabetizat. Știința și tehnologia se dezvoltau într-un ritm prodigios și era de presupus că aveau să se dezvolte în continuare. Și totuși nu s-a întâmplat așa. Pe de o parte, datorită sărăcirii provocate de o lungă serie de războaie și revoluții,
Pe de altă parte, fiindcă progresul științific și tehnic depinde de un sistem de gândire empirică imposibil de menținut într-o societate strict înregimentată. În general, lumea este mai primitivă astăzi decât în urmă cu 50 de ani. Unele regiuni înapoiate au progresat și au fost dezvoltate anumite tehnologii, întotdeauna legate, într-un fel sau altul, de înfruntările militare și de spionajul polițienesc, dar inovația și experiența au dispărut aproape de tot, iar ravagiile războiului nuclear din anii 50 nu au fost înlăturate în întregime. Și totuși, pericolul inerent pe care îl reprezintă mașina este în continuare activ, încă în momentul primei apariții a mașinii. Orice om cu capul pe umeri își putea da seama că nevoia de corvezi omenești și plecând de aici, într-o oarecare măsură, nevoia inegalității între oameni dispăruseră. Dacă mașina ar fi fost utilizată în această direcție în mod conștient, atunci foametea, munca excesivă, mizeria, analfabetismul și boala ar fi fost eradicate în răstimpul câtorva generații. Realitatea confirma că, fără a fi folosită cu acest scop anume, ci printr-un fel de proces automat, prin producerea unei avuții care, uneori, nu putea să nu fie distribuită, mașina a ridicat, într-adevăr, foarte mult nivelul de trai al omului mediu într-o perioadă de circa 50 de ani, la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului 20. Dar la fel de limpede a devenit și faptul că o creștere globală a avuției amenința să distrugă și, de fapt, într-un anume sens, a și distrus societatea ierarhizată într-o lume în care fiecare ar fi muncit puține ore pe zi, ar fi posedat o mașină sau chiar un avion. Într-o astfel de ipotetică lume, forma cea mai evidentă și poate cea mai importantă de inegalitate ar fi dispărut. Devenită generală, bogăția ar fi șters deosebirile. Desigur, se putea imagina o societate în care bogăția, în sens de bunăstare, adică posesiuni personale și comodități, să fie echitabil distribuită, iar puterea să rămână în mâinile unei mici caste privilegiate. Dar o asemenea societate nu ar fi putut practic rămâne stabilă prea mult timp, fiindcă dacă toată lumea s-ar bucura de tihnă în egală măsură, atunci marea masă a celor scufundați în mod normal în sărăcie s-ar cultiva și ar învăța să gândească independent. Pasul următor ar fi să realizeze, mai devreme sau mai târziu, că minoritatea privilegiată nu are nicio funcție și să o dea la o parte. Până la urmă, o societate ierarhizată nu este posibilă decât bazându-se pe sărăcie și ignoranță. Întoarcerea la un trecut agricol, așa cum propovăduiau gânditorii de la începutul secolului 20, nu era o soluție realizabilă, atât pentru că venea în conflict cu tendința de mecanizare, devenită quasi instinctivă în toată lumea, cât și pentru că o țară nedezvoltată din punct de vedere industrial rămânea militar vorbind neajutorată și descoperită în fața dominației directe sau indirecte a rivalilor mai avansați. Nici soluția de a ține masele în stare de sărăcie prin restrângerea producției de mărfuri nu a fost satisfăcătoare. Acest lucru s-a petrecut pe scară largă în timpul ultimei faze a capitalismului, în linii mari între anii 20 și 40. Economia multor țări a fost lăsată să stagneze, pământul a fost lăsat să se sălbăticească. Fondurile fixe nu au mai fost reînnoite, secțiuni mari ale populației au fost împiedicate să muncească și întreținute de stat prin ajutor de șomaj. Dar și această situație, pe de o parte, a atras după sine slăbirea capacității de luptă, iar pe de altă parte, cum privațiunile pe care le menținea erau vizibil nenecesare, a făcut inevitabilă fortificarea opoziției. Problema era așadar următoarea. Cum să faci ca mașina industriei să funcționeze fără a spori avuția reală a omenirii, adică mărfurile să fie produse, dar să nu fie circulate? În practică, singura modalitate de a atinge acest dublu scop a fost menținerea neîntreruptă a stării de război. Esența războiului constă în distrugere, nu neapărat de vieți omenești, ci a produselor muncii omului. Războiul este o modalitate unanim acceptată de a zdrobi în bucăți, de a răspândi în stratosferă sau de a scufunda în adâncurile oceanului acele produse care ar putea fi, altminteri, folosită pentru a dărui maselor prea mult confort și, în ultimă instanță, prea multă inteligență.
chiar și atunci când armele destinate războiului nu sunt distruse, simpla lor producere rămâne o modalitate convenabilă de a cheltui forța de muncă fără a fabrica nimic ce s-ar putea consuma. O fortăreață plutitoare, de exemplu, are înglobat în ea un volum de muncă suficient construirii mai multor sute de cargouri. În cele din urmă, este dată la o parte ca fiind învechită, fără să fie adus cuiva vreodată vreun câștig material. Și apoi, irosindu-se alt volum imens de muncă, se construiește o nouă fortăreață plutitoare. În principiu, efortul de război este în așa fel calculat încât să înghită orice surplus care ar putea rămâne după satisfacerea minimelor nevoi ale populației. De fapt, nevoile populației sunt întotdeauna subestimate, având ca rezultat lipsa cronică a cel puțin jumătate din cele necesare vieții. Dar acest lucru este socotit un avantaj. Este perfect deliberată politica de a menține chiar și categoriile favorizate la limita greutăților, deoarece o stare generală de lipsuri face să sporească importanța micilor privilegii, amplificând astfel deosebirile dintre o categorie și alta. După criteriile începutului de secol 20, până și un membru al partidului interior duce o viață austeră și trudită. Și totuși, micile comodități de care se bucură, apartamentul spațios și bine împărțit, stofa mai bună a hainelor, mâncarea, băutura și țigările de calitate mai bună, cei 2-3 servitori, mașina sau elicopterul personal, toate acestea îl plasează într-o lume diferită de cea a membrilor partidului exterior, pe când aceștia beneficiază de avantaje ilare față de masele subjugate pe care le numim proli. Atmosfera socială este aceea unui oraș asediat în care faptul de a avea sau a nu avea o halcă de carne de cal face diferența între bogăție și sărăcie. Și, totodată, conștiința de a fi în stare de război și deci în continuu pericol face ca încredințarea întregii puteri unei mici caste să pară condiția firească și inevitabilă a supraviețuirii. Războiul, așa cum se va vedea în continuare, nu numai că săvârșește distrugerea necesară, dar o săvârșește într-o manieră acceptabilă din punct de vedere psihologic. Desigur, în principiu, ar fi foarte simplu să se cheltuiască surplusul de forță de muncă al omenirii, construind temple și piramide, săpând găuri în pământ și astupându-le apoi la loc, sau chiar producând mari cantități de bunuri și dându-le apoi foc. Dar o asemenea abordare a problemei ar asigura numai latura economică, nu și pe cea emoțională, necesară unei societăți ierarhizate. Ceea ce importă aici nu este starea de spirit a maselor, a căror atitudine nici nu contează, atâta vreme cât muncesc fără întrerupere, ci starea de spirit a partidului însuși. Până și celui mai umil membru al partidului îi se cere să fie competent, sârguincios și inteligent într-o mică măsură. Dar la fel de necesar este ca el să fie un fanatic, un credul și un ignorant, ale cărui stări de spirit precumpănitoare să fie teama, ura, adorația și triumful orgiastic. Cu alte cuvinte, este necesar ca mentalitatea lui să fie cea potrivită stării de război. Nu contează dacă războiul are, într-adevăr, loc, nici dacă se desfășoară bine sau rău, din moment ce nu poate fi vorba de o victorie decisivă. Nu trebuie decât să existe starea de război. Sciziunea intelectului pe care partidul o așteaptă de la membrii săi și care poate fi mai ușor atinsă într-o atmosferă de război, a devenit astăzi quasi-universală, dar ea se dovedește cu atât mai pregnantă cu cât urci mai sus în ierarhie. Nicăieri altundeva decât în partidul interior nu sunt mai energice demența războinică și ura față de dușmani. În calitatea sa de diriguitor, un membru al partidului interior trebuie să știe, uneori, că nu este reală cutare sau cutare știre de pe frontul de luptă și, de multe ori, el poate fi conștient că întregul război este fals și că ori nu are loc, ori este purtat pentru cu totul alte scopuri decât cele declarate sus și tare. Dar o asemenea conștiință el și-o poate ușor neutraliza prin tehnica dublu gânditului. În tot acest timp, nici unui membru al partidului interior nu îi se zdruncină, nici măcar pentru o clipă, credința de-a dreptul mistică pe care o are, că războiul este real și că el nu se poate sfârși decât victorios, cu Oceania devenită stăpână incontestabilă a întregii lumi. Toți membrii partidului interior fac din această inerentă cucerire o profesiune de credință
Ea urmează să fie realizată ori printr-o continuă anexare de teritorii care ar avea ca rezultat o zdrobitoare superioritate militară, ori prin descoperirea unei arme noi, imposibil de contraatacat. Cercetarea pentru crearea de noi arme continuă fără întrerupere, rămânând una dintre foarte puținele activități în care modul de gândire inventiv sau speculativ își mai poate găsi un debușeu. Astăzi, în Oceania, știința, în sensul vechi al termenului, nu mai există. Nu o vorbă, nici nu are vreun cuvânt pentru știință. Modalitatea empirică de gândire, care a stat la baza tuturor descoperirilor științifice ale trecutului, se opune principiilor celor mai importante ale Socingului. Chiar și progresul tehnologic nu mai are loc decât atunci când produsele sale pot fi utilizate într-un fel sau altul la îngrădirea libertății umane. În toate domeniile, omenirea fie stă pe loc, fie dă înapoi. Pământul este cultivat cu pluguri trase de cai, în timp ce cărțile sunt scrise cu ajutorul mașinilor. Dar în anumite ramuri de importanță vitală, mai concret spus războiul și spionajul polițienesc, abordarea empirică este încurajată sau cel puțin tolerată. Cele două țeluri ale partidului sunt acestea: să cucerească întreaga suprafață a planetei și să suprime odată pentru totdeauna posibilitatea gândirii independente. În aceste două scopuri, partidul se preocupă de rezolvarea a două mari probleme. Prima este aceea de a putea afla, împotriva voinței sale, ce gândește fiecare, iar a doua, de a putea ucide mai multe sute de milioane de oameni în câteva secunde, fără un avertisment prealabil. În măsura în care mai există cercetare științifică, ea nu are decât aceste două orientări. Omul de știință de astăzi este fie o combinație între psiholog și inchizitor, studiind cu o excepțională minuțiozitate semnificația expresiilor faciale, a gesturilor și a inflexiunilor vocii și testând modalitățile de a obține adevărul cu ajutorul drogurilor, al terapiei de șoc, al hipnozei sau al torturilor corporale, fie chimist, fizician sau biolog, preocupați exclusiv de acele ramuri ale respectivei specialități care au legătură cu omorul în masă. În marile laboratoare ale Ministerului Păcii și în stațiunile experimentale secrete din jungla braziliană, din deșertul Australiei sau de pe insulele presărate în jurul Antarcticii, echipele de specialiști lucrează neobosite. Unii nu fac altceva decât să schițeze strategia viitoarelor războaie. Alții proiectează rachete din ce în ce mai mari, explozibile din ce în ce mai puternice și blindaje din ce în ce mai greu de străpuns. Alții se află în căutarea unor gaze noi, cât mai ucigătoare, a unor otrăvuri solubile care să poată fi produse în asemenea cantități încât să anihileze vegetația unor continente întregi sau a unor culturi de virus imunizați împotriva oricăror anticorpi. Alții se străduiesc să realizeze un vehicul care să avanseze pe sub pământ, să pânduși galeria, așa cum submarinul avansează pe sub apă, sau un avion la fel de independent de bază cum este un vapor. Alții explorează posibilități mai îndepărtate, cum ar fi să focalizeze razele solare cu ajutorul unor lentile așezate la câteva mii de kilometri în spațiu, pe orbita geostaționară, sau să provoace artificial cutremure și valuri tectonice, canalizând căldura înmagazinată în miezul fierbinte al planetei. Niciunul însă dintre aceste proiecte nu se apropie câtuși de puțin de realizare și niciuna dintre cele trei superputeri nu ia niciodată vreun avans semnificativ asupra celorlalte două. Și totuși, este demn de remarcat faptul că toate trei posedă deja o armă cu mult mai distrugătoare decât ar putea spera să descopere oricare dintre proiectele de cercetare actuale: bomba atomică. Deși partidul își atribuie, așa cum procedează în mod obișnuit, și această invenție, bomba atomică a apărut încă din anii 40 și a fost utilizată pe scară largă 10 ani mai târziu. În perioada respectivă au fost lansate câteva sute de bombe asupra unor centre industriale, în special din partea europeană a Rusiei, din Europa Occidentală și din America de Nord. Cercurile conducătoare din toate cele trei puteri s-au convins atunci că simpla detonare a câtorva bombe atomice în plus ar însemna sfârșitul societății omenești organizate și deci și al lor însele. Ca urmare, deși nu s-a încheiat niciun acord în acest sens,
nici măcar nu s-a formulat vreo aluzie, nu au mai fost lansate bombe. Toate cele trei puteri continuă să producă și să stocheze bombe atomice din convingerea intimă a cercurilor lor conducătoare că momentul oportun nu poate să nu se ivească, mai devreme sau mai târziu. Tot așteptând acea ocazie însă, arta militară bate pasul aproape pe loc de 30-40 de ani. Elicopterele sunt utilizate mai mult astăzi decât erau în trecut. Avioanele bombardiere au fost serios depășite de rachetele autopropulsate, iar nava de război, mobilă dar și fragilă, a făcut loc fortăreței plutitoare, care este aproape imposibil de scufundat. Dincolo însă de aceste progrese, avansul în domeniu este neglijabil. Tancul, submarinul, torpila, mitraliera până și carabina și grenada de mână se mai folosesc pe scară largă și astăzi. Dar în ciuda nesfârșitelor masacre citate în presă și la teleecran, luptele disperate din precedentele războaie în care erau uciși sute de mii sau chiar milioane de oameni în câteva săptămâni nu s-au mai repetat niciodată. Niciuna dintre cele trei superputeri nu se angajează vreodată în vreo manevră care să implice riscul unei înfrângeri serioase. Dacă se întreprinde cumva vreo acțiune de amploare, atunci aceasta este de obicei un atac prin surprindere asupra aliatului. Strategia pe care toate trei puterile o urmează, sau cel puțin pretind că o urmează, este aceeași. Ea constă în a uza de luptă, de tocmeli și de trădări bine calculate pentru a forma un șir de baze care să încircuiască în totalitate un stat rival sau pe celălalt, apoi în a semna un tratat de prietenie cu statul rival respectiv, menținând raporturile de pace atâta timp cât este necesar pentru a liniști suspiciunile. Anii tampon ar permite asamblarea în toate punctele strategice de rachete purtătoare de bombe atomice. În cele din urmă, toate rachetele ar fi lansate simultan, efectele fiind atât de devastatoare încât riposta ar deveni imposibilă. În momentul respectiv ar urma să fie semnat un tratat de prietenie cu superputerea rămasă, odată cu începerea pregătirilor pentru un atac de același fel. Este aproape de la sine înțeles că această schemă este curată fabulație, imposibil de pus în practică. Oricum, toate luptele dau exclusiv în zonele disputate din jurul ecuatorului și a polului. Niciodată nu s-a încercat invadarea teritoriului inamic. Ceea ce explica și faptul că frontierele dintre superputeri sunt pe alocuri arbitrare. De exemplu, Eurasia ar putea cuceri cu ușurință insulele britanice, care, geografic vorbind, țin de Europa, și, dimpotrivă, Oceania și-ar putea învinge frontiera până la Rin sau chiar până la Vistula. Dar atunci s-ar viola un principiu respectat de toate părțile implicate, deși neformulat, ca atare nicăieri, și anume acela al integrității culturale. Dacă ar cuceri teritoriile care pe vremuri se numeau Franța și Germania, Oceania ar trebui să extermine locuitorii, ceea ce s-ar putea dovedi dificil din punct de vedere practic, ori să asimileze o populație de circa 100 de milioane de oameni, al căror nivel de dezvoltare tehnologică este oricând comparabil cu cel al propriilor ei locuitori. Problema este aceeași pentru toate cele trei superputeri. Structura lor este de așa natură încât nu trebuie să existe niciun contact cu străinii, cu excepția, dar și aici într-o mică măsură, a prizonierilor de război și a sclavilor de culoare. Chiar și aliatul oficial al momentului este privit mereu cu cea mai neagră suspiciune. Dincolo de prizonierii de război, omul mediu din Oceania nu vede niciodată cu ochi buni un eurasian sau un estasian și este interzis să cunoască limbi străine. Dacă i s-ar permite să vină în contact cu străinii, ar vedea că și aceia sunt oameni ca și ei și că aproape tot ce i s-a spus despre ei este fals. Universul sigilat în care trăiește el s-ar prăbuși, iar teama, ura și automulțumirea de care depinde statutul lui moral s-ar destrăma. De aceea fiecare dintre puteri își dă seama că, indiferent de câte ori ar trece dintr-o parte într-alta, Persia, Egiptul, Java sau Ceylonul, frontierele principale nu trebuie să fie traversate decât de bombe. În spatele acestei necesități se ascunde faptul, niciodată pomenit cu voce tare, dar înțeles în mod tacit și luat ca atare, și anume că în toate cele trei superputeri, condițiile de viață sunt aproximativ aceleași. În Oceania, doctrina oficială se numește Socheng,
în Eurasia neobolșevism, iar în Est-Asia este denumită cu un cuvânt chinezesc tradus de obicei prin adorația morții, dar redat poate mai bine prin uitarea de sine. Unui cetățean al Oceaniei nu îi se permite să cunoască nimic despre principiile celorlalte două doctrine. De la bun început îi se insuflă ura față de ele, ca fiind niște ultragii câinești aduse moralei și bunului simț. În realitate, între cele trei doctrine nu există nicio deosebire esențială. Fiecare în parte definește aceeași structură piramidală, aceeași adorație față de un conducător semidivin și aceeași economie care funcționează prin și pentru o neîntreruptă stare de război. Concluzia este limpede. Cele trei superputeri nu numai că nu se pot învinge una pe alta, dar nu ar avea nimic de câștigat dacă ar putea. Dimpotrivă, atâta timp cât rămân în conflict, se sprijină una pe alta precum trei căpițe de fân. Și evident, cercurile conducătoare din toate cele trei puteri, în același timp, sunt și nu sunt conștiente de ceea ce fac. Ele și-au dedicat viața cuceririi întregii lumi, dar tot ele știu că războiul trebuie să continue la nesfârșit, fără un rezultat decisiv. Faptul că nu există nicio șansă de cucerire face posibilă acea negare a realității, care este trăsătura dominantă a Socingului și a doctrinelor sale rivale. Ajungând aici, este necesar să repetăm ceea ce am afirmat mai devreme, și anume că, devenind continuu, războiul și-a modificat esența din temelii. În trecut, prin definiție, dacă se poate spune așa, războiul era un lucru care, mai devreme sau mai târziu, se sfârșea, de obicei printr-o inconfundabilă victorie sau înfrângere. Tot în trecut, războiul era unul dintre principalele instrumente prin intermediul cărora societățile omenești veneau în contact cu partea fizică a realității. Toți conducătorii din toate timpurile au încercat să le impună supușilor lor o viziune deformată asupra lumii, dar niciunul nu și-a putut permite himere care aveau tendința de a șubrezi eficacitatea militară. Atâta timp cât înfrângerea însemna pierderea independenței sau cine știe ce altă consecință, socotită în general indezirabilă, trebuiau luate măsuri serioase împotriva ei. Nu puteai ignora faptele concrete în filosofie, în religie, în etică sau în politică. 2 și cu 2 puteau face 5, dar dacă proiectai un tun sau un avion, nu puteau face decât strict și exclusiv 4. Națiunile ineficace au fost întotdeauna cucerite, mai devreme sau mai târziu, iar lupta pentru eficacitate s-a situat întotdeauna la pol opus față de iluzii. Pe lângă asta, pentru a fi eficace, trebuia să fii în stare să înveți lecțiile trecutului, ceea ce presupunea să știi cât de cât corect ce s-a întâmplat în trecut. Evident, ziarele și cărțile de istorie au fost întotdeauna înflorite și părtinitoare, dar o mistificare de calibrul celei care se practică astăzi ar fi fost imposibilă. Pentru bunul simț, războiul era un termen sigur de comparație, iar în ceea ce privește clasele conducătoare era probabil cel mai important termen de comparație, pentru că dacă războaiele se puteau pierde sau câștiga, nicio clasă conducătoare nu putea fi cu totul iresponsabilă. Dar atunci când războiul devine efectiv continuu, el și încetează de a mai fi periculos. Dispare ceea ce se numește necesitate militară. Progresul tehnic poate stagna, iar faptele cele mai evidente pot fi tăgăduite sau trecute cu vederea. Așa cum am arătat, încă mai au loc cercetări orientate în direcția războiului, care s-ar putea numi științifice, dar acestea nu sunt altceva decât niște himere a căror incapacitate de a da vreun rezultat nu are nicio importanță în practică. Eficacitatea, chiar și cea militară, a devenit inutilă. Nimic nu este eficace în Oceania, în afară de poliția gândirii. Din moment ce fiecare dintre cele trei superputeri este imposibil de cucerit, rezultă că fiecare este, de fapt, un univers separat, în interiorul căruia poate fi practicată în liniște aproape orice perversiune de gândire. Realitatea nu-și manifestă presiunea decât prin necesitățile vieții curente, nevoia de apă și de mâncare, de adăpost și de îmbrăcăminte, nevoia de a nu înghiți o travă sau de a nu cădea pe fereastră de la înălțime și altele asemănătoare. Între viață și moarte sau între plăcerea fizică și durerea fizică mai există încă o diferență, dar atât. Neputând avea niciun contact cu lumea exterioară sau cu trecutul, cetățeanul Oceaniei trăiește ca un om aflat în spațiul interstelar, care nu are cum ști dacă stă cu capul în sus sau în jos.
Conducătorii unui asemenea stat sunt absoluți, așa cum nu puteau fi nici măcar faraonii egipteni sau cezarii de la Roma. Ei sunt obligați să facă două lucruri. Primul, să nu-și lase supușii să moară de foame într-un număr prea mare, pentru a nu crea o problemă insurmontabilă de ordin administrativ. Al doilea, să se mențină la același nivel scăzut al tehnicii militare ca și rivalii lor. Odată realizat acest minim necesar, își pot permite să sucească realitatea oricum doresc. De aceea, judecat din perspectiva războaielor trecute, cel de astăzi nu este decât o impostură, se aseamănă cu luptele dintre anumite rumegătoare, ale căror coarne sunt așezate într-un asemenea unghi, încât atunci când se luptă între ele, animalele nu se pot împunge, ci doar împinge unul pe celălalt. Dar deși este nereal, războiul nu este și lipsit de sens. El consumă surplusul de bunuri de larg consum și ajută la menținerea acelui climat psihologic de care are nevoie o societate ierarhizată pentru a supraviețui. Așa cum se va vedea în continuare, el nu mai este decât o problemă strict internă. În trecut, cercurile conducătoare din toate țările, deși își recunoșteau interesele comune și încercau să limiteze caracterul destructiv al războiului, se luptau unele cu altele și întotdeauna învingătorul îl jefuia pe cel învins. În zilele noastre ele nu se mai luptă deloc unele cu altele. Fiecare grup conducător poartă războiul împotriva propriilor săi supuși, iar scopul războiului nu este acela de a face sau de a împiedica anexiunile teritoriale, ci de a menține intactă structura societății. De aceea însuși termenul război induce în eroare. Ar fi probabil potrivit să spunem că, devenind continuu, războiul a încetat să mai existe ca atare. Acea presiune specială pe care el a exercitat-o asupra oamenilor de la sfârșitul epocii neolitice până la începutul secolului 20, a dispărut și a fost înlocuită cu ceva total diferit. Efectul ar fi în linii mari același dacă cele trei puteri, în loc să se lupte între ele, s-ar înțelege să trăiască într-o eternă pace, fiecare dintre ele rămânând neatinsă în interiorul frontierelor proprii. Pentru că și în acest caz fiecare din ele ar continua să fie un univers zăvorât în sine, scăpat pentru totdeauna de sub influența deschizătoare de ochi a primejdiilor din afară. O pace cu adevărat permanentă ar fi același lucru ca și un război permanentizat. Acesta este, deși marea majoritate a membrilor partidului o înțeleg numai într-un sens mai restrâns, semnificația ascunsă a sloganului "Războiul este pace". Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!